în toate cazurile sunt ale directorului executiv Stana Cornel și ale contabilei și, mă rog, și cei de la marketing contracte. De exemplu, din explicațiile solicitate domnului Stana director și domnului Buda Mirela, explicațiile fiind identice. Deci peste tot ni se spune lucrul ăsta. Au fost achiziționate în vară stații de aer condiționat care nu erau prinse pe lista de investiții, pentru că până la urmă nu cumperi ce vrei tu și cum vrei. Există o listă de investiții aprobată de Consiliul Local, ca și ATV-ul din luna decembrie, despre care tot s-a vorbit și în presa locală, nu a fost prins în lista de investiții. Până la urmă am primit un răspuns de la vânzător și ne-a spus că matricularea lui s-a făcut în aprilie 2007 din cauza că e făcut, ansamblat în România, piese, componente și vezi, Doamne, să nu mai plătim noi vamă sau ceva de genul ăsta la un matriculat în Brașov. Deci, într-adevăr, acela ATV este matriculat în aprilie 2007 în Brașov și așa au motivat dumnealor că le matriculează pe toate. Da. Deci, în perioada aceea a fost suspendat. Destul, contajul a fost făcut de directorul la Jumbăl și anul Ion, iar calculația de către Celu Adriana. Te răspund. Da. Ce măsuri ați luat cu șefii de servicii care au dat dovadă de insubordonare în cadrul Poliției Comunitare? Răspuns. Creșan Tiberiu a fost băgat în Comisia de Disciplină și s-au măsluit dovezile pe care eu, ca director, le-am depus la dosar și a ieșit basma curat. Hal de exprimare de directorul executiv. Au fost anulate procese verbale de constatare a contravențiilor din dispozițiile directorului. Mă răspuns nu. Păi, să mai facă ceva. Aceeași procedură legală. Îl iei și îl duci mai departe la poliție. Automat, aici începând procedura legală de cercetare penală, atunci cel polițistul de drept își asumă și se arogă anumite drepturi, pentru că el e cel care îmi face cercetare. Plus de asta ești pus în situația. La 11-15 februarie, efectivele Poliției Comunitare au desfășurat activități specifice reglementate prin legislație în vigoare. Legislația în vigoare o cunoaștem cu toții, este legea 371/2004 privind organizarea și funcționarea Poliției Comunitare, legea 188/1999 privind statutul funcționarului public, legea 215. O să vin la. Vă citesc câteva chestii de aici pe care noi o să trebuiască să le... De tot primării. Da, raportul de audit al primăriei, unde va trebui, el a dat niște note explicative la audit, dar alea sunt, cum să vă spun, doamna Buda Mirela, care a fost contabil la instituție, sora domnului Stana, și-a făcut o notă explicativă și Stana a copiat, că sunt identice și la fel. Eu nu sunt mulțumit de răspunsurile alea și o să vedem, pentru că echipa de audit ne face niște recomandări. Și noi trebuie să luăm măsuri. Este aceea doamna Buda care semnează această factură? Probabil că da. Exact. Aceeași. Da. Aceeași. Vreau să spun că aici relația a fost director contabil. Juriștii n-au fost întrebați. Pe toate contractele de achiziții nu se semnează de legalitate, cum e normal ca și juristul să-și spună cuvântul. La achiziții nu există caiete de sarcini la unele achiziții. Și să citesc din acest raport de audit, care e foarte scufos, nu mă refer decât la anumite... În sfârșit au fost aduse materiale pe bonuri de materiale care n-au fost recepționate, deci pur și simplu au fost date la consum, fără să se facă la orice document, orice bun îl aduci într-o instituție, trebuie să-i faci o notă de recepție. Intră în magazie și de acolo pe bon de consum, se distribuie mai departe. Nu există așa ceva aici. S-au cumpărat niște monitoare, văd, modul de înregistrare a calculatorului achiziționat de Poliția Comunitară în anul 2007. Un monitor costă 14.801.000, un monitor, deci nu LCD, un monitor de ăsta, normal. Și un altul costă 15 milioane. Am înțeles, nu știu sigur, dar o să verific că doamna Buda, fac o paranteză, doamna Buda Mirela și-a dat demisia în urmă cu 2 săptămâni, a plecat. În momentul în care domnul Stana a trecut adjunct, nu știu de ce, dar am înțeles că ar avea niște lucruri nepredate, nu știu cum a plecat, o să verific lucrul ăsta.
Adică a avut pe inventar niște bunuri în valoare de 30 de milioane. Deci e doar un zvon, trebuie să-l verific. Și nu știu cum a plecat fără să le predea, că în momentul în care îți faci fișa de lichidare la orice instituție, trebuie să predai bunurile de la imprimire. Respons